Salut! Astăzi vă vom prezenta părerile anumitor persoane cu care Sami a avut interacțiune despre topul pieselor făcute de el, dar înainte de a începe, nu uitați de like și subscribe aici pe YouTube, cât și pe TikTok. Top 5 piese Sami. Mă place rău ultima asta, greșeli, mi se pare tare rău de tot. Unii se bazau pe mine cum să mă Golan. de pe mine rulez până mor. Rulez pe Europa să împarte în gâște hostrit. Combin rom. E ieftin să vorbești, cum vine după-ți garantez că o să plătești. Combin rom. Ce mai avem? Dar nu le știu pe nume, mă, eu știu piesele. Uite, Urbanistul, de exemplu, dacă mă pui să ascult Urbanistul, te ascult cap-coadă, gen. E top. Și acolo sunt vreo 4-5 piese. Ce îmi place tot ce ascult, oricum. Vă pup, sunt George Boghiu, iar după părerea mea top 5 piese de la Sami G sunt pe locul 1 Combin Rom, pe locul 2 Ieftin să vorbești, cum vine după-ți garantez că o să plătești. și 3 principii de bază și greșeli la care am făcut eu clipurile. Zic de acum că e greu să mă mor. Cu necesități, unii se bazau pe mine cum să Iar pe locul 3 și 4 avem Agresiv și Golan. Vă pup! se miști, te descalță când ai te aruncă, doar vorbe, sunt de genul ăla. Dale latino, sunt producător, pachete pe mine rulez până mor. Mami, nu vreau să-ți fac casă, vreau palat. Cu o bizaivă ce n-am avut noi vreodată. Plecat la 18 de acasă cu visul de America, înconjurat de foame, sete, strânțe. Vreau să am la gât câteva sute de mii. Vreau un escupeu și un complu și vanși. Bani să rupe elasticul de la tătea hârtii. Dar în primul rând să știu că ai mei sunt bine orice-ar fi. Vreau să am la gât câteva principii de bază, nu dea mâna apoi. Mâna sus, bagabon și cine cu coloana dreaptă, cine nu o să dea vreun nume și cine nu face plată. Mâna sus, mâna sus, mâna sus. Sunt agresiv în viață, pe piese s-aruncă bombe. Brutal, minte bolnavă, te lăsă fără plombe. Se miști, te descalță când ai te aruncă, doar vorbe. Te pup, frate meu, Haslak, fii atent, sunt la bunici și am 3 piese pentru tine. Principii de bază, una. De acum că e greu să mă mor. Pregătit. Pentru Vagabonzi. A doua, sper că ești bine pentru nevastă. Mami, nu vreau să-ți fac casă, vreau palat. Cu o bizaivă ce n-am avut noi. A treia, ce crezi? Joc de grezne. Vă pup. Mai pe club, Oana după lei, să trage pachet, să trage la cap dacă nu ești atent. Cam 13 pachet. Să nu mă leg. Îmi vrei binele mai mult decât mi-l să nu mă leg. Îmi vrei binele mai mult decât mi-l vreau eu. Chiar câteva sute de mii. Vreau un escupeu și un complu și vanși. Bani să rupe elasticul de la tătea. Uitați viață cu necesități. Unii se bazau pe mine. Sunt golan, mă găsești cu ai mei. Cât ești cu noi, faci tot ce vrei. Respectă și vei fi nu știu de unde. Top 5 al lui Sami. Bă, prima piesă cu care m-a rupt pe mine a fost Joc de glezne. După lei să trage pachet, să trage la cap dacă nu ești atent. Cam 13 pachei, lumea l-a furat. Și rămâne în top a doua a fost Golan. Cu bani și tu dale latino, sunt producător, pachete pe mine rulez până Agresiv. al minte bolnavă, te lăsă fără plomb. Se miști, te descalță când ai te aruncă. Asta ce a fost Adineurea. Să pereții toți, partid de vagabonți, ăstea dau din Și asta cu stres. Pe mine alea m-au rupt cel mai tare. Zic de acum că e greu să mă mor. Am fost pus să aleg 5 piese dintre piesele lui Sami care îmi plac mie cel mai mult și avem așa. Principii de bază, care e cu mine. Zic de acum că e greu să mă mor. Golan, certificat. Dale latino, sunt producător, pachete pe mine rulez până mor.
Că mă repetat, am one of a kind cu tupă și carismatic. Te lăsăm cu semne și cu biță, vreau și... Belasticul de la de hârtii. Dar în primul rând să știu că ai mei sunt bine orice ar fi. Vreau să... Iartă-mă mamă cu Johnny Roman. Grpau! So quieres tu sorul meu, ca seara-n bău ca tine. Am sunat top. Deci, top 5 piese Sami G, da? Păi, o punem pe locul 5. N-aveam cum să nu pune piesa cu mine, Cum să fii vagabond. Zici că se ronde la femei pe afară cu albă pe narea ai mei trag și linia de orizont. Banii sunt bani pentru... Nu că e cu mine, dar îmi place prea mult. Pe locul 4 să punem Să moară măsa care pleacă. Pereții toți, partid de vagabonți, ăstea dau din cu... Pe locul 3... Ce să punem pe locul 3, mă? Vreau, pozitiv, vreau. Să știu că ai mei sunt bine orice ar fi. Vreau să am la gând câteva sute de mii. Vreau și eu, la fel ca și el. Așa, pe locul 2, Principii de bază cu Fratele Stres, să știe. Zic de acum că e greu să mă mor. Bă, și pe locul 1, cred că, de fapt, 100% pe asta, Golan. Nu, e piesa lui, reprezentativă, e piesa lui, numărul 1, Golan. Bani și tu pe tale la tine sunt producător. Pachete pe mine rulez până mor. Te pup, Hustler, te pup, fratele meu. M-ai rugat să-ți fac un videoclip unde să zic top 5 cele mai bune piese ale lui Sami, al lui fratele meu. Bă, astea îmi plac mie rău de tot și le ascultă fratele tău într-una rău de tot. E certificat pentru toți băieții pe bune certificați. Cain cu tupă și carismatic. Te lăsăm cu semne până când răspunde frații. Te decup Vorbe. Am stat închis în cabină, nu ca așa mi-au zis părinții. Am făcut din noapte zi să pot face bani din cu... Vagabond și dame. Gol. Ziceau noi să reușesc. Sau olea care ziceau că nu am tot ce își doresc. Unde-i profa de ziceau An și... cu bani și tu pe tale la tine sunt producător. Pachete pe mine rulez până mă... Joc de glezne. Numai muzică bună rău de tot. Și nu uita, Hustler, pe bune Hustler. Se trage pachet, se trage la cap dacă nu ești atent. Cam 30 pachei, lumea l-a furat. Băi, vă pup. M-a rugat și fratele meu Hustler să fac și eu top 5 piese ale lui fratele meu. Să începem. Pe locul 1, Principii de bază, că e house la concerte. Da. Pregătit de orice situație. De ce să... Pe locul 2, Vreau. Sunt bine orice ar fi. Vreau să am la gând câteva sute de mii. Vreau un escupeu și un coplu. Da? Pe locul 3, Golan. Da? Ați înțeles, băi? Tale la tine sunt producător. Pachete pe mine rulez până mor. Pe locul 4, Tupeu. Și pe locul... Știu că nu va ajunge. Încearcă-mă o dată și vă dau drumul la sânge. Greu să nu mă schimb când joarde. 5. Wait, please a moment, because wait. Pe locul 5, combinăm. Zici bine sau n-am zis bine? Cum vine după-ți garantez că o să plătești. Poate nu-i momentul și asta e relativ. Reține tu că eu țin minte până atunci combin. Cam acesta a fost clipul, sper că v-a plăcut. Pe curând!